Anca Țurca și eu și așa cum v-am obișnuit în fiecare săptămână, ne întâlnim cu oamenii minunați, cu oameni speciali. Invitatul meu de astăzi pot spune că pentru mine este cu totul special, pentru că face parte din viața mea de când eram adolescentă. Am ajuns la o vârstă la care își permite să spună absolut orice, asta declară. Și mai mult decât atât, aș vrea să încep prin a-i spune la mulți ani, pentru că interviul nostru, chiar dacă este înregistrat, se va difuza, vreau eu neapărat să se difuzeze în săptămâna în care tu împlinești anul acesta o vârstă rotundă, de care sper că ești foarte mândru. Este vorba despre Horia Moculescu. El mi se adresează mereu cu Țurcașiu, așa mă strigă, doar Țurcașiu și... N-ai și cum să... E, câteodată, dar foarte rar. Lumea, în general, ți se adresează foarte multă lume cu maestre. Te deranjează lucrul ăsta? Pentru că știu că ești foarte modest. Nu e vreo de modest, nu mai musori chiar pe modest. Da, bai, da, ești discret, ești modest. Ai altceva, ai altceva, dar nu, maestre. Nici eu, nici alții cărora li se spune maestre, poate nu-și doresc. Și se simt puțin jenați, da, așa cred că. Unii chiar nici nu merită. Da, absolut. La mulți ani, Horia, vreau să fii sănătos, vreau să... Da, Dumnezeu, e deja tot ce este de aici încolo e un bonus. Un bonus divin, un bonus pentru credincioși. De ce spui că ai ajuns la o vârstă în care poți să spui absolut orice? Ai fost foarte diplomat, ai privilegiul. Să spui tot ce... Nu. Ai privilegiul să spui tot ceea ce gândești fără să... să-ți mai pese de cei care te-ar putea contesta, nu ca adevăr pe care îl grești, ci în general ca idei. Dar ai fost diplomat în general și nu prea ai spus... Nu, niciodată n-am fost cinic. Am fost sever și am fost sever cu cei foarte apropiați. Pentru că iubeai, ca da, să fie... Dar niciodată n-am făcut-o cu cinism, niciodată n-am făcut-o cu autoritate falsă, falsă nici ca pregătire și falsă nici ca atitudine. Când vrei să fii sever, e sever de cele mai multe ori, din punctul meu de vedere, e sever spre binele celui cu care e sever. În sensul bun, ca să-l ajuți, să meargă mai departe, cum trebuie. Îi povesteam băiatului care m-a adus aici la tine cu mașina, Rafael, că la mine în casă au venit sute de părinți cu copii să mă întrebe ce părere am despre un posibil viitor muzical al lor. Și eu le-am spus, copiii sunt de trei feluri. Da? Normali? Da? Muzicali? Sau afoni? Sau afoni. Da. Dar genial nu pot fi, nu vă vedeți și vă... Nu la vârsta asta și nu... Cum să spun eu? Uite, îți dau un exemplu. Shirley Temple, care Shirley Temple a fost o... Da, știm, da, cu toți. Care mare n-a mai făcut nimic. Da, au rămas doar copii. Nu numai. Da. Dar se simte dacă un copil are un potențial formidabil. Imediat îți dai seama de la... Sigur. Și sunt copii care au fost la mine în casă, la 4 ani, la 5 ani, la 6 ani, da? Cărora le-am prevestit un viitor muzical, da? Nu le-am spus. Ce se întâmplă în Cocea? Nu este voie să-i spui, vai ce talentat este, el nefiind talentat. Dar de ce îi spui, vai, îi scriu eu o melodie și tu îmi plătești piesa? Nu. Dar mi s-a întâmplat să-i spun, domnule, n-are talent, credeți-mă ce vă spun. S-a dus la un coleg de-al meu care i-a scris o piesă. Da, cu toate că... Și n-a cântat decât o singură piesă în viața ei sau în viața lui copilul ăla. Da, dar tu ai fost un copil extraordinar. La 4 ani ai învățat să... citești și să scrii. Da, da. Ai scris un manifest pentru nu, că... Nu era manifest. Vai, ba da, pentru că n-ai fost lăsat să asculti melodia Lili Marlen, da, nu-i așa? Nu era manifest. Bunicul tău vrea să asculte altceva la radio. Da, era o cerere directă adresată Mareșalului Antonescu. Sigur că da. Domnule Mareșal, vă rog să... Dați afară toți italienii din țară. Antonio Capeti. Copeti, da. Să spunem că a fost bunicul lui Horia și a fost... un mare... A fost arhitect și antreprenor. Și a avut un aport foarte mare pentru orașul Râmnicu-Vâlcea. Banii lui a băgat... Canalizare. Canalizare și apa curentă. Apa curentă. Și a ajuns, târziu am aflat, viceprimar.
A, a fost viceprimar? Da, da. Are, o, are o plachetă la Râmnicu Vâlcea, în fața teatrului Anton Pan, cu, cu figura lui și cu unde să scriu câteva rânduri foarte frumoase. O să te arăt la sfârșitul emisiunii, da. Am pozat. Sigur, eu vreau să ascult Lili Marlen la oră fixă și el vrea să asculte Italia, Mussolini. Da, Lili Marlen fiind... Mare cântec. Da, cântec excepțional. Eu l-am intuit de atunci, îți dai seama. Da. Da. Am și eu o paranteză la cântecul ăsta. Pe mama mea a chemat-o Elena și a fost alintată Lili. Și când a venit al doilea copil în familie, i-au spus Marlena. De la cântecul, da, Lili Marlen, ele să fie perechea... E, vreau să spun, eu de atunci... Ai învățat să scrii și să citești atât de repede singur? Da, cum? Singur. Cum? Nu știu. Nu știu, pentru că în seara respectivă, în seara conflictului major din casă, când bunicul meu, care avea 70 de ani, alerga cu un vătrai după mine, dar nu să mă lovească, da? Și eu mă salvam, aruncam perne, dar el umbla cu o hârtie în mână. Ca să ce? Găsește bilețelul pe care mi-l imputa. Și atunci au venit ai mei de la teatru. Și papa, ce? I-au spus. Uite-te, uite-te! Și i-a dat biletul maică-mii, da, care se ocupa de mine, da? Maică-mea, siderată, a realizat că eu știu să scriu. Formidabil. Și, și nu ți-a mai făcut nimic, evident. Na, din potrivă, m-au îmbrățișat spre disperarea bunicului. Dar, eu nu puteam să am mai mult ca ani, pentru că bunicul meu a murit în 42 când aveam 5 ani. Oh. Și asta se întâmplase cu un an înainte, când aveam 4 ani. Deci dovada e peremptorie. Da, da, dar... Bun. În 42 am primit cadou de la taică-meu un acordeon. Ploua în ziua aia? Nu, nu mai țin minte dacă ploua, dar țin minte... Asta e paranteza, da, de dinainte, da, da, de interviu, vis-a-vis de memoria ta. Da. Extraordinară, scuză-mă. Fiica mea râde de mine, că eu îți spun, știi că în 1972, în televizia, ploua tata atunci. Da. Tot ce vreau, ce vreau, ce vreau. Amintește atât de multe lucruri de la o vârstă atât de fragedă. Chiar și cu tremurul, da, scrie, bă, undeva, da, că ți-l amintești de 40. Prima mea amintire. La 3 ani, mi se, da, pare formidabil. 3 ani jumate. 3 ani jumate. Da, a fost ceva monstruos, dacă țin minte, pentru că mi s-a transmis temerea tatălui meu care mă ținea în brațe și cădeau țigurile așa, da? A fost un cutremur spectaculos ăla din... din 40. Da. Casa voastră a rezistat? Nu, că nu stăteam în casa noastră. Casa în eram care cu chirie. Da, acolo. Da, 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 da. Țin minte, dacă te interesează, normal, momentul orice. Rebeliunii. Rebeliunea regională. Când am mâncat prima bătaie de la tatăl meu. De ce? Păi eu credeam că afară e ceva așa cu hoții și vardiștii, că o să trăgea, să nu știu, nu știu, da. Și el era ofițer, da? Și a venit acasă și m-a luat și mi-a dat o palmă peste fund. Să intru, cum stau afară când se trăgea, când... dar mie îmi plăcea, eu vedeam era poveștile, nu vedeam, sigur că da. Da. Și pe urmă, mai am amintiri de la 6 ani. La 6 ani eram la Bușteni și mă impresiona crucea de pe omul și am fost și de, culmea, am fost de Sfânta Maria acolo când s-aprindeau becurile. Becurile, da. Da, era până în 48. Uh-huh. Da. După care nu s-au mai aprins. Nu s-au mai aprins până în 90. Da. Și pe urmă începe școala. La școală mi-aduc aminte, nu tot, pentru că trebuia să... Probabil că mintea mea a refuzat să ia chiar totul, că aveam orele de pian. Da? Pe deja făceai joaca, ore de, da, pian acasă. De la 4 ani. Cu profesorul rus, nu? Rus, da, da. Și... pe care l-ai învățat să cânte Bughi-Ughi. Nu, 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 nu Bughi-Ughi, da. Pentru că am văzut un film pe care până la urmă, dacă am contorizat corect, l-am văzut de vreo 92 de ori. Cum să vezi un film de 92 de ori? Serenada din Valea Soarelui. De 92 de ori. L-am văzut de 70 de ori și ceva la Râmnicu Vâlcea, unde mi-avea cinematograf. Ah. Și a stat 3 săptămâni acolo și erau,
reprezentanții erau de la 8 la 10, la 12, la 2, la 4, la 6, la 8, la 10, la 12 noapte. Dar cred că știai cadru cu cadru. Fiecare și în pauzele dintre, în loc de orchestra care de obicei era pusă pe scenă să cânte în pauzele cinematografelor din București, live, da? Eu mimam instrumentele din muzica pe care o dădeau ei în pauză, da? Eu știam toate intervențiile, că era trombon, că era saxofon, că era... Veneau să se uite la mine și... Da. Și maică mi era de o severitate extraordinară, dar de data asta m-a lăsat total în grija cumnatei ei, da? Distanța de acasă până la cinematografie, da? Ca de la sala Palatului la magazinul Muzica. Aha, deci nu era da, foarte bun. Mare. Și mă duceam, mâncam ce mi-a duceam cumnata maică-mii, o mătușă de-a mea, și nu mă mișcam de acolo. Îmi plăcea atât de mult, da. Dar lipseam. N-aveam voie 2 ore după masa, trebuia să dorm și și 2 ore pian. Asta era obligatoriu. Și te întorceai la film? Și mă duceam la film, ca da. Să ce? Să asculți orchestra care cânta în pauză sau să vezi film încă o dată? Nu cânta nici orchestra în pauză. Eu eram în pauză. A, tu erai pauză? Sigur că da. Formidabil. Da. Era orchestra Glenn Miller care a lansat 5 șlagări imense, da? In the mood, tarorei, lulei, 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 sau Chad Noga, Ciuciu, sau tarorei, tarorei, lulei, da? Mari hit. Sau Monolith, Serenity, tarorei, dar pe mine mă subjugase formula de boogie aia. Așa, ca să ajungem la... Da, și eu dăi pe pian acasă. Acasă, da. Și maică mea care strica, nu te mai prosti, aveam de făcut. Asculta ce repeți tu. Ea cânta la pian, binișor, da. Dar eu trebuia să repet ceea ce aveam de făcut cu profesorul, da. Și într-o zi mă pune profesorul, Nidia îmi spune, așa o chemă pe mama mea, Nidia îmi spune că tu acasă nu studiezi și că cânti niște mizerii, niște prostii, nu știu ce. Ce cânti? Și eu, ding, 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 s-a uitat așa. Bun. S-a terminat ora, am plecat. Când am zis, el avea, să zicem, apartamentul la etaj. Curte mare în față și am plecat. Când am ajuns în mijloc curții, l-am auzit sus pe el. Ding, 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 ding. Da. În loc să te înfrâneze el, da. A preluat ritmul. Da, să știi ceva, că a fost salvarea vieții mele. De ce? Dragostea față de muzica ușoară a fost salvarea. Altfel? Eram un obscur inginer minier, fără niciun fel de plăcere pentru a face această meserie, unde am ajuns, pentru că era singurul loc unde nu ți se cerea dosar. Dar la Petroșani. Știu că ai făcut facultatea de mine la Petroșani. La Petroșani, pentru că ai avut probleme cu intrarea la conservator din cauza... Nu. Nu? Nu. Nu. Nu, astea sunt spuse de presă. A, sunt spuse de presă. Da, doar. De presă, da. Uh-huh. Eu n-am dat la conservator pentru că taică mi-a fost obligat din cauza vremurilor să vândă pian. Serios? Da. Stăteam într-o cameră. El, eu și mama mea de-a doua, care s-a comportat cu mine foarte frumos. N-am putut să reproșez, da? Într-o cameră, într-un apartament în comun, la Turda. El fusese dat afară din armată și eu eram în clasa a 7-a. Și atunci, nemai având pianul la îndemână și cântând sporadic la pian și în alte părți, așa și pe dincolo, mi-a folosit toată partea teoretică pe care eu știam. Da. Da? Citirea și tot ce vrei, da? Eu scriu frumos și scriu frumos și notele le-am scris frumos. Caligrafic. Caligrafic, da. Bun. Și în 42 am primit cadou de la taică-meu un acordeon. Ploua în ziua aia? Nu mai țin minte dacă ploua, dar țin minte... Asta e paranteza de dinainte de interviu, vis-a-vis de memoria ta. Da. Extraordinară, scuză-mă că fiica mea râde de mine, că îi spun, știi că în 1972, într-o ziua, ploua tata atunci. Da. Așa. Un coleg de-al lui de pe front avea să-i dea o datorie. Și i-a plătit datoria cu un acordeon. Și el mi-a trimis mie acordeonul. Era un Horner cu 32 de bani și eu l-am primit, era tocmai bun pentru mine. Și iată, te-a autodidact. Da, maică mea,
a făcut rost de cum îi zice, de metode de acordeon, o studia așa, eu dă-i drumul imediat, așa, da, da. Și nu o să uit niciodată, cred că am spus-o și în cartea mea de amintiri, da? A venit sora bunicii mele într-o zi și eu m-am dus în față, acolo să o primesc. Aveam 6 ani, dacă aveam 5 ani, jumătate, 6 ani. Cu acordeonul? Da, da. Și ea, prețioasă așa, vai Nidia, ăsta lăutar ajunge. Așa a fost. De ce? Că ai transformat toate scenele? Nu contează, nu contează asta. Unde ai cântat niște mari, da, scene. Da. Vorbim de scena restaurantelor de pe vremea anilor când cântai la mare, de la Modern, de la Ambasador, de la București. Ai și spus lucrul ăsta, nu? Da, și să știi că a fost ambiția mea să transformăm platforma restaurantului în scenă. În scenă. Și ceea ce se întâmpla acolo în spectacol. Da, da, să spun ceva. Când mai vin în centru, va trebui să treci pe la mine să-ți pun o mostră de profesionalism din 65. Ai video? Nu, audio. Am negativele singurului disc de cântăresc pe care l-am avut în viața mea, cu 4 piese italienești, negativele făcute de Alexandru Imre cu orchestra Elec Record. Cine le-a auzit nu poate să creadă că sunt făcute atunci, când nu existau multicanale, când nu exista nimic, da? Se suprapunea cum? Fiecare cum se cânta? Se cânta live. Orchestra cânta live. Și se imprima de la cap la coadă. Și după care venea solistul. Da. Sinatra nu cânta decât cu orchestra lângă el. El n-a cântat să suprapună, să nu știu ce. Vreodată. Da, bun. Și nu mă credeam, apropo de chestia, în anii 64-65, nu se puteau angaja mai mult de 5 oameni la un restaurant de lux. Erau niște normative. Erau niște normative? Da, sigur că da. Și noi, neavând cum să aducem un instrument în plus, eu am simțit nevoia să mărim orchestra. Și atunci am inventat cântatul pe gură al nostru, cântând din gură. Noi, ca să mai avem încă 4 voci pe lângă cele instrumentale. Să nu fie încă alte persoane. Dar performanța e atât de mare și mă laud cu ea și nu are cine să mă arate cu degetul, pentru că am ajuns ca Johnny Răducanu să ajungă să cânte din gură la Țara Palatului, da, ca model, da, ca exemplu. După care au apărut, am fost înaintea valului de bitnici. Adică Bebe Fugaru a apărut un an după celelalte trupe, da, da, toate au venit un an sau doi după. Da? Voi ați fost primi. Noi am fost primii care cântam altceva. Noi nu cântam beat, nu cântam rock and roll, noi cântam pop. Am aflat că se numește pop de-abia prin sfârșitul anilor 60, când eram în Danemarca și discutând cu niște muzicieni din America Latină, noi am spus că cântăm muzică ușoară, ci este ca italienii și ca francezii. Nu, asta este pop. Uh-huh. Și atunci a fost... Da, sigur, pop. Și așa este, pentru că la pop intră și bossa novele. Uh-huh. M-ai înțeles? Uh-huh. Tot în pop intră. De fapt, și rock and roll-ul intră în pop. Pop vine de la popular. De la popular, da. Sigur, da. Da. Uh-huh. Și faptul că la noi s-a numit muzică ușoară. Da, cum să spun eu, termenul conține așa o privire puțin peorativă. Ușoară, măi, ușoară. Dar țin minte... Nu te-a deranjat asta? Nu. Pe mine nu m-a deranjat deloc, pentru că asta este traducerea... din franceze, muzică legeră, da, muzica legeră în italienește. Și italienii au trecut pe pop acum. Da, ca nu i s-a spus pop de la început. Deloc, s-a spus, da, ușoară. Bun. Și vreau să spun că nu contează cum îi spui. Contează cum e cântecul. Da. Cum? Contează cum e cântat cântecul. Contează ce spune cântecul, indiferent cine l-a semnat. Ai spus că toți textierii care au scris pentru tine sunt poeți, nu sunt textieri. Eu n-am scris niciodată muzica Horia Moculescu cu text, cu tare, ci versuri, da. Da. E o mare diferență. Păi așa și este. Întâi, tu ai compus, din câte știu eu, dar poate te rog să-mi spui, da, văzând versurile, având versurile în față sau întâi melodia? Și așa, și așa. Sau n-are importanță? Am piese pe care le-am scris, înainte de versuri, da? Îți dau două exemple, Maximilian, nu? Salcea și Anul 2000. Astea sunt scrise
Fără text. Textul l-a scris puiul. A, deci primul cântec a fost Salcea. Nu, al meu? Da? Nu. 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 Au fost multe altele înainte, pentru că presa scrie total. Cu 4 ani înainte am avut un mare șlagăr cu Mihai la Mihai. Ce vrei să faci din mine? Îl știi? Ce vrei să faci din mine? Un cer senin sau un pahar de lacrimi? Nu știi, nu? Sigur, mare, mare succes. Mare, chiar mare. Dar care a fost prima piesă pe care ai compus-o? Scrii pe portativ, să fie prima compoziție ta. Când a fost? Eram student la Petroșani și am participat la un concurs de creație al studenților care s-a ținut la Timișoara. Și am scris un vals pentru pian și eu și... pentru pian și orchestră, dar n-aveam orchestră. Și am scris. Cum? Am cântat singur. Și am luat premiul întâi. Și s-a cântat doar la pian. Adică așa e hazos să spun, da? Ana începe de 3 ori acum. De 3 ori, Ana începe acum.